Dragii mei, aș vrea astăzi să facem un exemplu scurt pentru a înțelege cum putem noi să ne creăm o pagină web folosind codul HTML. Voi ați mai deschis până acum platforma W3 School, da? Am învățat limbaje de programare. Deschideți, vă rog frumos, platforma W3 School, fiecare pe calculatorul lui, și accesați din bară limbajul HTML. Ați reușit să deschideți? Da. Acum, fiți puțin atenți la tablă, pentru că și eu sunt conectată ca și voi, și vreau să repetăm puțin ce vedeți voi pe tablă. Vedeți niște marcaje, da? Și o să mă întrebați ce este cu ele. Aceste marcaje se numesc etichete și cu ajutorul lor putem să construim structura primară, structura de bază a unei pagini HTML. Prima comandă este doctype HTML. O să mă întrebați de ce este trecută acolo. Este trecută pentru ca orice browser, adică orice program de internet care citește pagina, să poată să vizualizeze structura paginii voastre. Apoi avem două etichete importante. Eticheta HTML, care vedeți că este deschisă și închisă cu slash. Aveți două corpuri ale documentului head, în care găsim titlul paginii, și corpul documentului body. Eu astăzi v-am scris, adică am accesat, ca să vedeți voi, vizualizarea unei dimensiuni mai mari, H1, poate să meargă până la dimensiune mai mică, H6, și orice text scris între aceste etichete sau între aceste marcaje va avea dimensiunea specifică, de la H1 până la H6, H1 fiind cel mai mare. Iar sub el avem marcajul P, care înseamnă paragraf. Ați auzit de paragraf, da? O să fie puțin marcat din interior când se va vedea structura paginii. Deschideți, vă rog frumos, acum, pe calculatorul vostru, un document Notepad. Deci dați click dreapta, prima dată, și vă creați un folder. Un folder, click dreapta și creați un folder. Ați reușit? Da. În cazul, dați dublu click pe folder acum. Și creați în el cu click dreapta un document TXT. Un document Notepad. Da. Ați reușit, da? Da. Bun. Dați dublu click și deschideți documentul. L-ați deschis, da? Da. Duceți-vă pe pagina W3 School și selectați, vă rog, structura unui document HTML. Practic o selectați, adică o albăstriți. Ai reușit să o albăstrești. Da, bravo. Dați Ctrl-C, o copiați și o puneți în documentul vostru Notepad. Și acum o să ne creăm prima pagină. Pentru a ne crea prima pagină, va trebui să salvăm, da? Să salvăm documentul Notepad, da? Vă rog frumos, duceți-vă și puneți în numele pagină. Puneți numele pagină, da? Și mai departe adăugați cu punctuleț extensia, care nu va mai fi TXT, ci va fi HTML. Observați pe tablă, da? Vedeți copilași? Deci în loc de index, noi spunem acum pagină.html, da? Bun. Și salvați-o, vă rog frumos, în folderul vostru, da? Deci acum în folder avem două fișiere. Fișierul pagină.txt și fișierul pagină.html, da? Dați click dreapta pe fișierul creat acum cu HTML și selectați deschidere și îl deschideți cu browserul de internet, da? Sau open, uitați, avem aici, open. Dar voi deschideți, da? Click dreapta deschidere și deschideți cu ce aveți voi, ori cu Microsoft Edge, ori cu Google Chrome, cu ce aveți voi fiecare, da? Ați reușit? Da. Bun. S-a întâmplat ceva? Ați observat vreo schimbare? Arată ca o pagină de internet? Da. Da? Bun. Haideți acum să căutăm ce înseamnă un link, pentru că săptămâna trecută am învățat structura de decizie în Scratch, da? Și aș vrea să adăugăm ce ați făcut voi săptămâna trecută cu link în pagina creată astăzi. Eu trebuie să fiu puțin atent să căutăm link-urile, cum se adaugă un link. Ce înseamnă link?
Ce înseamnă link? Înseamnă conexiune cu o informație, da? Te conectează cu o altă pagină. Duceți-vă, vă rog frumos, în pagina creată și după paragraf dați un Enter și adăugați comanda de link, care va fi